raportor și suntem puși în situația de a vota proiecte care nu sunt legale. Domnul președinte, domnul, dați-mi. Vă rog. Deci, haideți să acceptăm că așa cum poți să aduci amendamente pe tot parcursul ședinței, așa poți să și retragi inițiativele. Să acceptăm treaba asta și să nu pierdem timpul și oricum se vor relua data viitoare proiectele acestea care trebuie să de inițiator. Ei vor relua data viitoare. Se vor relua oricum proiectele, nu se pierd. Eu sunt de acord cu retragerea. Exact, despre asta. Însă odată ce am votat Exact, spiritul legii. Că litera e una, să vedem și spiritul legii ca să rămână constructiv. Odată ce am votat proiectul, ordin de zi, noi avem posibilitatea să retragem prin vot. Am votat ordinea de zi și pe urmă primarul vine și trage proiectele care nu mai vrea să le susțină. Deci votăm că suntem de acord cu retragerea proiectului. Nu putem să votăm ca și inițiator. Da? Repet. Suntem de acord. Și dacă prin absurd votăm împotriva retragerii, ce se întâmplă? Să punem la votul un proiect care a fost retras de către inițiator? Care sunt în mijloc? Dacă se Dacă votează, vreau să votez împotriva retragerii, atunci continuăm ședința. atunci ce facem? Votăm proiectul care a fost retras și atunci nu este lovit de nelegalitate, de acea hotărâre de Consiliu? Credeți-mă, nu vin aici ca să-mi bat joc nici de dumneavoastră, nici de colegii de la OSR, nici de nimeni. Cu toții ne rupem din timpul nostru dedicat profesiei sau familiei ca să facem un lucru serios pentru această comunitate. Dar nu vă bate dumneavoastră joc de noi. Dacă doamna secretar vă spune o anumită chestiune, dânsa își asumă chestiunile legate de legalitate. Eu vă spun un anumit lucru, domnișoara Maricaș vă spune același lucru. De ce ne încăpățânăm să facem altfel? Dacă îmi permiteți, domnul președinte, având în vedere toate discuțiile și de la ședința aceasta și de la ședințele trecute, de când dumneavoastră ați fost ales să fiți președinte de ședință, vă declar public că grupul civic va iniția demisia pentru schimbarea dumneavoastră din funcția de președinte de ședință. Mulțumesc. Doamna secretar, vă rog să le spuneți. Știm.